ești într-un exces de energie masculină, ca bărbat, se manifestă prin agresivitate și dominare. Acolo ar trebui stabilit această limită fină de care spui tu. Mai pe românește, când devine disponibil pentru altcineva. Când se îngrașă, când o femeie este foarte multă masculin. Uite, să-ți fac o confesiune, și eu m-am aflat foarte mult în scenariul ăsta, în ceea ce spui tu. Conștientul nostru manifestă în realitatea noastră experiențele la care noi am fost supuși în copilărie. De asta sunt anumite situații în care unele femei, cu ghilimele de rigoare, sunt atrași de băieți răi. E posibil ca doi oameni să aibă o atracție puternică energetic, dar scenariile lor de viață să îi saboteze? Podcast pentru suflete eco fără timp. Bună seara, sunt Mădălin Dumitru și vă spun bun venit la Podcast pentru suflete. Astăzi stăm de vorbă cu Laurențiu Sabangeanu despre relațiile de cuplu, adică cum se întâlnesc energiile, ce scenarii de viață purtăm cu noi și de ce unele iubiri rezistă, iar altele se frâng. Te salut! Te salut și eu, Mădălin, îți mulțumesc tare mult pentru invitație și e o plăcere să fiu alături de tine. Mulțumesc că am rezonat cu tine de la podcastul pe care l-am filmat cu Alina și mă bucur că nu că ți-ai făcut curaj, că ți-ai făcut timp să ajungi la podcast. Și îți mulțumesc încă o dată. Uite, pentru că tema acestui podcast, de fapt temele sau subiectele, sunt relațiile de cuplu din perspectiva energiilor și scenariilor de viață, vreau să te întreb mai exact, din punctul tău de vedere, ce înseamnă energia aceasta a relației de cuplu? Cum o privești ca să aibă sens după întrebările mele? Când ne referim la relație, în primul rând vreau ca să fac anumite clarificări. Relația este ceea ce noi construim cu partenerul. Deci relația este entitatea separată de noi. Noi, fiecare individ, atât bărbații cât și femeile, da, vin cu propriile identități, cu propriile personalități, credințe și tot ce înseamnă asta. Iar relația este undeva la mijloc. Energia relației o creează amândoi. Amândoi au aceste energii în noi, fiecare dintre noi avem această energie feminină și masculină, masculin și feminin, există în fiecare dintre noi. Și atunci când le aducem în relație, se reflectă în interacțiunea cu celălalt. Și fie că ești mai mult în energie feminină sau fie că ești mai mult în energie masculină, se reflectă asta în relație și se vede și din exterior. Și când vorbim despre scenariile de viață, la ce ne referim? Când vorbim de scenariile de viață, mă refer la modul în care noi ca și copii am crescut într-un anumit mediu. Adică părinții noștri, practic prin valorile lor, prin credințele lor, prin mediul în care noi am crescut, experiența de viață a copilăriei noastre, dictează practic scenariul de viață predictibil la nivel subconștient pe care noi îl putem avea și dezvolta în relațiile de cuplu. Și tocmai din acest motiv noi putem manifesta fără să ne dăm seama, adică subconștientul nostru, datorită primilor 7 ani de viață prin care noi am fost programați, fără să vrem, din mediul în care noi am crescut, pot avea un scenariu de viață pe care noi îl proiectăm în relațiile viitoare. Și el cumva este păstrat în subconștient? El se păstrează în subconștient pentru că în primii 7 ani de viață copiii sunt ca niște... Creierul copilului este ca un burete. El absorbe toată informația. El nu discerne ce este bine, ce este rău. Și vine cu toate credințele, cu tot bagajul părinților, cu toată experiența lor, fie că mediul în care te naști, și se proiectează în subconștient, rămâne acolo. Și de acolo pleacă, să zic, subconștientul nostru manifestă și atrage în relația noastră persoana care să ne arate sau să ne pună în scena vieții aceea situație pe care noi am întâlnit-o în copilărie. Uite, vreau te rog frumos să mă ajuți, că sigur acum este o doamnă sau mai multe care se uită la acest podcast și se întreabă
Cine e, domne, băiatul ăsta frumos care vorbește atât de frumos de l-a adus Mădălin în podcast? Motiv pentru care aș vrea să îmi spui cu ce te ocupi tu. Cu ce mă ocup, Mădălin? Am mai multe formări în domeniul acesta. Am o formare în psihoterapie integrativă, am mai multe formări în ceea ce privește traumele de dezvoltare personală și relațiile de cuplu. Vin cu experiența mea de viață, pentru că la rândul meu am trecut prin anumite experiențe și au dictat drumul meu în prezent. Am trecut prin 2 căsnicii și m-a determinat. Pentru mine relația de cuplu a reprezentat cea mai mare provocare pe care am întâlnit-o în viață. Și în trecut aveam tendința să arăt cu degetul către cel de lângă mine. Până a trebuit să mă uit înăuntru meu să văd că de fapt eu eram creatorul situațiilor din viața mea. Și am mai multe specializări pe partea de energii, terapii energetice, de neurofeedback, de hipnoză ericksoniană, dar niciunul din aceste specializări pe care eu le-am făcut nu și-am pus amprenta, adică nu pot să zic că mă identific, pentru că sunt doar așa un facilitator și persoanele care rezonează cu mine vin către mine. Pe lângă asta observ că ești și modest. Cum putem recunoaște dacă o relație este o potrivire de energii sau doar o atracție de moment? Întotdeauna noi vom atrage partenerul potrivit. La orice moment din viața noastră, partenerul care vine către noi este partenerul ideal pentru noi. Pentru că fiecare relație vine să ne învețe ce mai avem noi de rezolvat la noi. Fiecare om, dar mai ales relația de cuplu, este o oglindă. O oglindă din ce mai avem noi de rezolvat cu noi. Și ne putem da seama foarte ușor de acest aspect atunci când este implicat emoționalul nostru. Dacă ne trigăruiește acolo, ne apasă butoanele. Cu alte cuvinte, este o potrivire de energii necesară, indiferent de partenerul pe care l-ai atras sau? Este o potrivire de energii, hai să zic așa mai bine zis, la început noi atragem partenerul sau vine către noi partenerul în care noi vedem toate calitățile noastre cele mai frumoase. Wow! Deci noi atragem partenerul și vedem în el cele mai frumoase calități ale noastre. Și ne îndrăgostim, cu ghilimele de rigoare, ne îndrăgostim de acele calități pentru că sunt ale noastre. Dar după ce trece această perioadă de atașament, de îndrăgostire, apar vezi la celălalt lucrurile care nu-ți plac. Și lucrurile care nu-ți plac, de fapt, vorbesc despre tine. Să-ți dau un exemplu. Dacă zic despre partenerul meu că este copilăros, există o parte și zic, eu nu sunt copilăros în acel domeniu al vieții mele. E posibil ca tu să nu fii copilăros sau copilăroasă în acel domeniu, dar să fii în alte aspecte. Și tu ce vezi la el, pentru că poți să zici ca femeie sau ca bărbat, da, dar eu nu procedez cum procedează el sau ea. Dar tu poate procedezi la fel sau într-o manieră copilăroasă în alte aspecte. Și de fapt este o oglindă. Am înțeles, are logică. Ce înseamnă concret energia masculină și energia feminină într-un cuplu și cum se manifestă ea? Dacă ai putea să-mi dai niște exemple să fie mai ușor de înțeles. Sigur că da. Bărbatul și femeia nu este același lucru cu energia masculină și energia feminină. Energia masculină înseamnă libertate, înseamnă direcție, înseamnă structură, înseamnă logică, înseamnă raționament, stabilitate și calmitate. Energia feminină înseamnă să fii, să primești, înseamnă să fii receptivă, înseamnă să fii blândă, înseamnă în primul rând vulnerabilitate și înseamnă a fi creatoare și în energia de a fi. Atunci când aceste energii sunt dezechilibrate, adică când o femeie preia mai mult din masculin sau invers? Sau invers. Ce se întâmplă? De exemplu, în cazul meu sau în cazul unui bărbat sau în cazul tău. Dacă eu mă aflu într-un deficit de energie masculină, aceasta se manifestă prin lipsă de acțiune, prin nehotărâre, prin a nu avea o direcție în viață. Te referi o direcție inclusiv pe business sau inclusiv? Pe orice. Okay. Orice. Adică clar. Să nu ai un scop, să nu ai o direcție, să fii așa în bătaia vântului și nu știi în ce direcție, de ce să te apuci, de ce să începi, unde să te duci, adică nu ai un scop precis în viață. Atunci se
Asta înseamnă că ești în deficit de energie masculină. Când ești într-un exces de energie masculină, ca bărbat, se manifestă prin agresivitate și dominare. Iar atunci când o femeie, pentru că în terapie am întâlnit foarte multe cazuri și vedem peste tot în jurul nostru foarte multe femei în energie masculină și foarte mulți bărbați, fie că sunt în energie masculină, dar nu stau cu ele, pentru că doi bărbați cu energie masculină, ce se întâmplă? Intră în conflict. Și asta se întâmplă și în relația de cuplu. Dacă o femeie este într-o energie masculină predominantă, ori bărbatul este într-o energie feminină predominantă și astfel se echilibrează și relația funcționează, nu este nimic greșit. Ori, dacă el este predominant în masculin și ea predominat în masculin, apar de multe ori tensiuni, conflicte, ceea ce în timp afectează și erodează comunicarea și relația. Laurențiu, tu mi-ai spus că dacă bărbatul este în energie feminină și femeia în energie masculină, nu ar fi o problemă asta. Însă, având în vedere că eu cred că bărbatul e necesar să fie echilibrat, dar în energie masculină, și cumva cred că așa e lăsată viața, nu ar fi o formă de hibrid sau nu ar fi o formă care să ofere ocazia să ne dăm seama că nu va dura foarte mult? Adică nu ar intra într-o chestie de moment? Adică, într-adevăr, un bărbat poate să trăiască în energie feminină mult timp? Da, poate să trăiască un bărbat în energie feminină mult timp. Și asta se poate manifesta prin a sta foarte mult, de exemplu, alături de părinți, a nu pleca, nu-și părăsi locul în care el a crescut, a nu avea o direcție și nu a acționa într-o direcție anume, da, într-o... Ok, în continuare tu spui că nu este o problemă, dar eu în continuare te întreb, e sănătos? Din punctul tău de vedere. Din perspectiva mea, nu este sănătos, pentru că e nevoie de echilibru. E nevoie și promovez acest concept de echilibru. Echilibru este necesar pentru că atât ca individ singur, cât și în cuplu. Dacă tu ești echilibrat cu tine, poți să fii ok cu tine. Adică poți să fii ok cu tine, să-ți găsești și să-ți vindeci anumite aspecte pe care nu le-ai rezolvat în copilăria ta și poți să funcționezi în tot parcursul vieții tale. De ce unele persoane ne atrag instant, iar pe altele le respingem chiar fără să le cunoaștem bine? Aici sunt mai multe perspective pe care pot să ți le dau. Întotdeauna subconștientul nostru va atrage către noi și va respinge anumite persoane din viața noastră. Dacă e să spun dintr-o perspectivă mai superioară, din zona energiilor și tot ce vine din această direcție, e posibil că în alte vieți noi ne-am întâlnit cu alte persoane. Și e posibil să fie niște lecții de viață pe care le avem de parcurs cu persoanele respective și automat le atragem în viața noastră instantaneu sau le respingem, dar tot pentru că avem ceva de învățat de acolo. Ai vorbit despre vieți anterioare? Da. Care e credința ta despre viețile anterioare? Credința mea despre viețile anterioare. Credința mea în această direcție, din studiile pe care le-am și ce am cercetat din această zonă, este că noi venim și experimentăm mai multe vieți. Venim cu mai multe lecții pe care, până la urmă, că viața este ca o școală aici și noi venim să învățăm anumite lucruri și să îmbunătățim aspecte pe care le avem de îmbunătățit, să zicem, abandon, rana de respingere sau nu contează. Și practic ne alegem mediul, părinții, care creează acele condiții ca noi să experimentăm acea rană emoțională, hai să spunem așa. Tocmai ca să o vindecăm, ca să reproducem, apropo de scenariu, să reproducem acel scenariu în care ne-a fost, noi l-am ales, să-l reproducem în relațiile viitoare, tocmai ca să ne uităm acolo și să le vindecăm. Bineînțeles că poți să pleci din viața asta și să nu-ți înveți lecția. Sunt de acord cu tine. Laurențiu, tu personal ți-ai propus să rezolvi cât mai multe lucruri neînțelese sau
provocate de un trecut, corect? Corect, așa este. Bun, ajungi la performanța să rezolvi. Multe, foarte multe. Ok. Ce-ți mai rămâne pentru următoarea viață de rezolvat? Sunt foarte multe și cu cât măestrești anumite lucruri, hai să zicem că eu în viața asta nu poți să le faci pe toate, pentru că nu ai cum să le faci pe toate, Ok. dar poți să măestrești anumite domenii. Când ai măestrit anumite domenii, rămân lucruri de finețe. Pentru că noi trăim printre oameni și întotdeauna vom întâlni, adică asta este provocarea. Atunci când întâlnești pe cineva și îți atinge butoanele, la început, când nu știi despre ce e vorba, reacționezi. După aceea, după ce începi să te uiți acolo și vezi de fapt ce este, începi să reacționezi din ce în ce mai puțin sau dezvolți acel observator care te ajută să te controlezi cu ghilimele de rigoare și să vezi partea aia și să conștientizezi că de fapt eu sunt rănit din copilărie și lucrez cu mine și practic îmi măestrești anumite aspecte, dar rămân altele nerezolvate. Și poate în viața asta tu ți le-ai măestrit pe acelea și îți propui să rezolvi altceva în altă viață. Tindem spre perfecțiune? Nu cred că există perfecțiune în planul acesta, dar tindem către măestria anumitor lecții de viață. Îți propun să vorbim despre prima etapă, adică începutul relației și influențele externe. Motiv pentru care te întreb, cum influențează părinții și familia scenariul de viață al unui cuplu tânăr? Și când mă refer la cuplu tânăr, nu mă refer la vârsta acestora, ci la faptul că este un cuplu proaspăt format. Să văd dacă am înțeles corect întrebarea ta. Te referi cum influențează părinții relația de început a unui cuplu? Asta este întrebarea. Cum influențează? Aici intrăm în sfera limitelor și aspectelor în care părinții intervin, că ei știu mai bine ce este pentru că ei sunt mai bătrâni, au mâncat, au experiență și te-au crescut și ei știu mai bine decât tine. Cum este mai bine să procedezi? Te referi cum ar trebui un cuplu tânăr sau ce ar trebui părinții să facă? Sau? Mă refer la cât de multă influență poate aduce în cuplul respectiv încât să îl poate destabilizeze sau să-l influențeze. Să-l ghideze, să-l influențeze, exact. Păi depinde în primul rând de părinți și depinde în primul rând de cuplu. Dacă părinții sunt foarte intruzivi și au fost acolo pe copil, indiferent de care părinți vorbim, automat ei când vor forma un cuplu, copiii când vor forma un cuplu la rândul lor, vor avea tendința să dicteze și să zică direcția cum e mai bine să procedeze. Pentru că așa au fost și ei obișnuiți la rândul lor. Dar aici trebuie să intervin tinerii care vor să se dezvolte singuri și să experimenteze până la urmă relația și să o consume cum cred ei de cuvință, că până la urmă este lecția lor, nu a părinților, pentru că de multe ori părinții în aceste situații proiectează lucrurile pe care ei nu le-au făcut sau nu le-au experimentat și doresc ca copiii lor să procedeze mai bine. Și proiectează practic fricile lor și credințele lor despre viață și despre o relație, cum ar trebui mai bine. Dar de ce crezi tu că aprobarea sau dezaprobarea familiei schimbă cumva energia asta de cuplu? Pentru că energia familiei este importantă. De acolo noi ne tragem valorile și de acolo ne luăm credințele și experiența de început a vieții. Și e normal că dacă un părinte are un cuvânt puternic asupra ta, asupra vieții tale, e normal să ții cont de perspectiva lui. Dar este important ca cei care sunt în relație să aibă înțelepciunea și să discearnă, să înțeleagă, ok, asta este părerea ta, o ascult, îți mulțumesc, am notat-o, dar până la urmă eu aleg să experimentez relația cum cred eu de cuvință. Deci cumva responsabilitatea ar rămâne practic în totalitate la acel cuplu, nu? La acele Întotdeauna responsabilitatea este a cuplului.
dar curajul este necesar tot pentru cuplu, pentru că este o dovadă de curaj să spui părintelui: am înțeles, îți mulțumesc, dar lasă-mă să-mi trăiesc viața. Da, tu știi că acum prin acest curaj oamenii pot înțelege foarte multe și ne trezim că sunt niște tinerei care se uită la acest podcast sau aud o informație asemănătoare și spun: mamă, cât de bine, avem curaj, hai să plecăm singuri, de nebuni, în lume. Nu avem nimic, plecăm. Crezi că asta înseamnă să ai curaj? Până la urmă, Mădălin, ce înseamnă viața asta? Adică când pleci cu cineva la drum, indiferent cine zice că este bine sau este rău, dacă cuplul respectiv aleg să facă asta. Conștiința. Dacă vorbesc fricile pentru tine și pleci când e una, dacă pleci conștient, cred că e mai conștient, că Corect. nu cred că... Dar noi ca părinți, și să zic din perspectiva mea că sunt tată, Te rog. eu pot doar să-i împărtășesc copilului meu care sunt cele mai bune alegeri. Să-i prezint valorile cele mai potrivite, din perspectiva mea pe care eu le consider, că e posibil el să aibă alte valori, și să-i dau dreptul ca el să facă propriile alegeri și să aleagă. Că până la urmă este viața lui, este experiența lui, eu nu pot să trăiesc în numele lui. Și ca părinte pot doar să-i arăt direcția, să-i pavez drumul, dar să-i dau libertatea să aleagă dacă vrea să se ducă sau poate el vrea să experimenteze altceva. Pentru că dacă e să ne uităm un pic dintr-o perspectivă mai înaltă, e posibil el să vină a venit în viața asta doar să se distreze, doar să își facă de cap, să spunem. Și eu nu pot să controlez lucrul ăsta. Eu pot să am control doar asupra mea, asupra deciziilor mele și ce pot eu să controlez în realitatea mea. Dar în realitatea lui, eu nu pot doar decât să-i arăt o cale și o direcție, atât. E foarte frumos ceea ce spui, însă în momentul în care prezinți astfel situația copilului, eu cred că el are o altă poziție de unde își manifestă curajul. Dar dacă tu ai fi fost o persoană, un tată care să nu fi fost de acord cu absolut nimic, el ar fi avut nevoie de o altă poziție să-și manifeste curajul. Pentru că una e să manifest curajul propriei alegeri în urma unei prezentări atât de sănătoase și alta e să-mi prezint curajul să pun limite. Și atunci ăsta era motivul pentru care te întrebam dacă eu plec cu iubita la munte, pentru că nu mai mă înțeleg cu mama, ne mutăm acolo. Nu. Asta este altă situație, așa este. Nu fug. Bravo. Nu fug ca copil de mama sau de tata doar ca să scap de anumite lucruri. Pentru că nu rezolv nimic așa. Asta este altceva. Nu fug de momentele astea, vreau să plec de acolo sau mi-au curaj practic de răzvrătire, așa, în care îți arăt eu să demonstrez ceva, că până la urmă să demonstrez ție, nu demonstrez nimănui nimic. Asta este altceva, așa este. Adică nu este dintr-o zonă echilibrată, asumată, pe pace și iubire. Este dintr-o altă zonă, din altă zonă. Cum influențează grupul de prieteni vibrația și deciziile într-o relație? Și mă refer la grupul tău de prieteni și grupul partenerei de prieteni. Contează câtă investiție aveți acolo, fiecare? Încerc să mă raportez la relația mea, pentru că m-ai pus întrebarea asta la relația mea și relația partenerei cu grupul de prieteni. Din perspectiva mea, grupul meu de prieteni nu-mi influențează niciun fel relația de cuplu, pentru că eu nu discut în grupul meu de prieteni despre relația mea de cuplu. Se știe că femeile au această nevoie de a descărca, de a fi ascultate și există această posibilitate ca unele dintre femei să meargă și să-și împărtășească anumite probleme sau dureri sau, indiferent, bucurii chiar, cu prietenele lor. Și există această posibilitate de a influența în bine sau mai puțin bine, pentru că prietenii de obicei vin cu proiecțiile și cu credințele lor. Și poate influența partenera sau partenerul. Da, noi bărbații suntem mai tăcuți, mai reținuți, mai izolați când vine vorba de relație. Nu prea ne spunem noi problemele cu ceilalți, nici măcar la o bere.
vorbim despre afaceri, despre altceva, dar nu despre relația personală, pentru că acolo este mai intim. În schimb, la femei este un pic diferit. Și prietenii de obicei, indiferent că vorbim de femei sau despre bărbați, atunci când le cerem o părere, vin cu propriile proiecții. Și poate influența, într-un sens pozitiv sau mai puțin pozitiv, relația de cuplu. Pentru că te influențează pe tine sau pe ea, cu ghilimele de rigoare, și vine acasă și tu nu înțelegi de unde schimbarea, de unde curajul, cu ghilimele de rigoare, sau de unde alegerea unor direcții sau decizii care îți afectează indirect sau direct relația. Mulțumesc. Cum se manifestă scenariile de viață când partenerii vin din medii sociale sau culturale diferite? Cum se manifestă? Da, cum se manifestă scenariile astea? Pentru totdeauna noi vom atrage scenariul cel mai potrivit pentru noi, care să ne ajute pe noi să rezolvăm anumite aspecte în evoluția noastră, lecțiile care le avem de învățat. Indiferent că un partener vine dintr-un alt mediu, va atrage pe altcineva care indiferent din ce mediu social vine, ca să îi apese butoanele ca să învețe anumite lecții. Exact cum ți-am spus, este vorba de oglindire. Și nu contează atât de mult mediul social din care vine, cât lecțiile pe care le are de învățat. Pentru că noi întotdeauna vom atrage cel mai bun partener ca să ne învețe anumite lecții în această direcție. Întrebările pe care eu ți le pun acum și am început să ți le pun, cumva fac parte din a doua etapă, stabilizarea și diferențele, așa mi le-am notat eu aici. Și aș vrea să te întreb, după ce intrăm în relația de cuplu cu o persoană, petrecem timp, însă ce se întâmplă când apar diferențe de joburi, venituri sau stiluri de viață și cum afectează acestea energia, echilibru energiilor? Noi suntem împreună, la un moment dat jobul tău se schimbă, la un moment dat veniturile mele se schimbă, stilul tău de viață se schimbă. Ce se întâmplă cu energia cuplului? Noi ca indivizi evoluăm individual și ca relație în orice moment din viața noastră. Adică relația poate că a fost într-un fel la început, tu ai fost într-o anumită etapă din viața ta la început și ea evoluează. Dacă unul dintre parteneri evoluează mai mult sau mai puțin într-o altă direcție, depinde acum dacă poți să-mi dai un exemplu, dacă te referi la bărbați sau la femei, dacă vorbim de o femeie care, să zicem că evoluează într-o anumită direcție și vine cu un aport financiar acasă mai mare, poate produce anumite tensiuni în relație pentru că ea produce mai mulți bani și... Nu mai intră în feminitate, intră în masculinitate? Da, dar depinde asta ce produce asupra bărbatului, adică cum percepe bărbatul lucrul ăsta. Pentru că, exact cum ți-am spus, dacă el este mai mult în feminin și este ok, relația funcționează. Dar dacă el este masculin și femeia, pentru că în ziua de azi vedem și femei care au afaceri și produc din punct de vedere financiar destul de ok, sunt independente și puternice unei dintre ele, poate afecta relația la un moment dat. Dar nu este o certitudine, adică nu sunt bărbați care sunt ok cu lucrul ăsta și relația funcționează. Da, tu crezi că este sănătos pentru un bărbat să rămână în energia masculină, însă să invoce raționalul în contextul respectiv? Adică, e doar o perioadă. Da. Adică e ok ca bărbatul să rămână în energia masculină și să invoce raționalul. Adică este ok, da. Pentru că vorbim de venituri, stiluri, joburi, vreau să te întreb cum putem armoniza energia cuplului atunci când unul dintre parteneri trece prin perioade de stres la job. Prin susținere. Atunci când bărbatul sau femeia, unul din parteneri trece printr-o perioadă mai dificilă,
Celălalt partener trebuie să fie asertiv, să fie acolo, să-și arate suportul. Și cum putem face asta? Putem face prin anumite activități sau să preia anumite activități pe care celălalt partener le consideră sau îi dau și mai mult stres în relație. Adică, dau un exemplu, dacă partenera mea este foarte ocupată pe anumite proiecte, preiau eu alte lucruri, pentru că suntem o echipă, preiau anumite lucruri tocmai ca să fiu sprijin pentru ea. Și acolo nu pot intra eu conștient în parte feminină? Doar întrebare. Da, dar o faci cu alegere, o faci conștient. Okay. Adică dacă o faci conștient, eu știu că mă duc să fac lucrul ăla, dar o faci din conștiință, nu o faci dintr-o chestie pe pilot automat. Ok. Intrăm în a treia etapă, pe care eu am numit-o familia se extinde. Ok. Cum schimbă energia cuplului o sarcină și pregătirea pentru copil? o schimbă, din toate punctele de vedere. Pentru că dacă până atunci era vorba doar despre voi și despre relație, atunci când vine un copil, din păcate, mă refer din păcate, din perspectiva, este o binecuvântare, dar din păcate în anumite situații se proiectează toată atenția doar pe copil și cuplul se ignoră. Partenerii se ignoră unul pe altul. Iar în timp afectează relația. Este important să-ți oferi sau atenția, iubirea pentru copil, pentru noul venit în familie. Dar, din păcate, uităm și proiectăm asupra copilului toată atenția noastră și partenerii se pierd. Intrăm doar în rolul de tată și de mamă și rolul de iubit-iubită, de soț-soție, se pierde undeva pe parcurs. Și ajungem să dormim cu copiii sau mamele nu mai sunt disponibile pentru partenerii lor din punct de vedere al afecțiunii și proiectăm toată atenția, iubirea pe copil și ei se ignoră, nu mai au timp pentru ei și afectează în timp relația. Și da, deci afectează. Dar uite, tu crezi că în momentul în care vine un copil pe lume, parcă încep și se activează părți care nu ți erau familiare? La ce mă refer? Intervin, se activează bunicii, se activează toate rudele, care cumva vin cu o presiune foarte mare pe acel cuplu, îți spun eu, cum se face bine. Dar până atunci a lăsat în pace. Da? Ei au putut să crească frumos împreună, să se dezvolte împreună. Însă în momentul în care apare copilul, un bun prilej să reactiveze ramurile de jos ale cuplului. Familia care intervine, prieteni care deja au copii. Nu vine cu o presiune în plus? Ce ar trebui să se întâmple atunci? În această situație, cuplul ar trebui să pună niște limite clare. Pentru că bunicii, ei de obicei vin din dorința de a te ajuta, de a ne ajuta, pentru că noi v-am crescut pe voi și știm mai bine cum se procedează. Și automat ei vin cu un aport, hai să vă ajutăm, hai să fim acolo alături de voi. Și bineînțeles că și prietenii care au deja copii vin cu experiența lor. Voi nu știți, noi știm mai bine. Ceea ce este ok să primim un feedback de la ei. Este ok să-și dea o părere dacă le este solicitată de către noi părinți și asta trebuie făcută totul cu limită. Pentru că dacă noi cerem o părere și după aia ne trezim cu părinții la ușă sau cu prietenii, stați că vă învățăm noi ce este mai bine, e posibil să te pierzi tu ca părinte și să nu știi cum să gestionezi toată situația asta și să nu știi să spui nu sau să spui stop. Și adică este bine, dar totul cu o anumită măsură. Adică să primim anumite păreri sau așa, doar dacă aveți nevoie de ele. Dar nu devine provocator pentru cuplu, având în vedere că ei se confruntă cu o situație nouă, cum ar fi copilul, da. Nimeni nu știe să fie Corect. părinte, deci ar fi asta că e necesar să învețe să fie părinți. După
au de rezolvat problema, așa zisa problemă de cuplu, în care ei ar trebui să rămână și iubiți sau Corect. soție pe lângă părinți. După să mai pună și limite familiei, care nu vine atât de ușor, vine destul de agresiv cu informații, păreri. Nu sunt un pic cam multe pentru un cuplu? Adică Depinde cum privești lucrurile. Dacă ele nu sunt multe dacă vine într-un mod natural. Dacă vine ceva forțat și te gândești, trebuie să fiu atent și la asta, trebuie să pun și acolo, trebuie să așa, normal că poate ai senzația că este prea mult, trebuie să-l fac și pe aia și te acaparează. Dar dacă tu ceri sfat sau ajutor pentru că ești la început și nu știi și ți se oferă, pentru că părinții de multe ori noi intrăm în acest triunghi în care părinții vin, te salvează, noi salvăm la rândul nostru, apropo de scenariu de viață și de triunghiul acesta de salvator, persecutor și victimă. Și noi, fiecare dintre noi, și în relațiile noastre, și în relațiile cu părinții și cu prietenii, intrăm în acest triunghi, fie că ne dăm seama conștient sau nu. Și e nevoie ca noi să punem anumite limite, să știm când să cerem ajutorul și să nu primim, lasă că știu mai bine pentru că eu v-am făcut pe voi și știu cum se procedează mai bine. Dar înțeleg ce spui, pentru că și eu am trecut prin asta la început și am învățat în timp. Adică a fi părinte, cred că nimeni nu e pregătit 100% să fii părinte și totul se înveți din mers anumite lucruri. Și te adaptezi și cred că faci ca părinte ce este mai bine în fiecare moment al vieții. îți mulțumesc foarte mult. Uite, pentru că vorbeam despre părinții care uită să fie iubiți și ajung să fie doar părinți, ce îi sfătui tu pe cei care deja fac pași mici doar pentru copil și, nu știu, dorm în camere separate sau nu Ce mai au grijă de cuplu? eu? În primul rând, i-aș sfătui măcar o dată pe săptămână să-și acorde timp pentru ei. Să-și acorde timp relației, să-și acorde timp iubitei, soției și să facă în așa fel încât să cere ajutorul atunci părinților, prietenilor, să te susțină cu copiii și în acest fel tu poți să te ocupi, să-ți dai timp pentru tine și partenera ta, să-i vorbești pe limbajul ei al iubirii și să vă acordați momente care sunt importante pentru voi. Bun, mulțumesc. Cu drag. A patra etapă, maturizarea relației. Nu sunt foarte multe etape, mi-am scris eu aici 84. Ok. Glumesc, sunt 5 etape, iar a patra etapă, maturizarea relației, ce impact am trecut eu hobby-urile excesive? Acum nu știu dacă într-adevăr sunt hobby-uri excesive sau pot fi numite adicții, eu ți le spun cum le-am scris, după care îmi spui dacă nu ai înțeles. Ce impact au hobby-urile excesive sau evadările personale, cum ar fi sport, tehnologie, pasiuni solitare, asupra relației? Asupra relației, dacă te referi că ele sunt efectuate de individ, de fiecare individ în parte sau de către cuplu, dacă sunt activități... de către un individ. De către un individ. Exact. Tu începi, te duci de mâine să culegi ciuperci. Nicio problemă, e hobby-ul tău. Dar începi să investești 90% din banii pe care îi produci lunar în ustensile de colectare a ciupercilor și te duci de 7 ori pe săptămână. La asta mă refer când devine excesiv. În situația asta trebuie să vedem în spate acolo care este comportamentul acestui act de exces, pentru că e posibil să fie o fugă. E posibil să fie o fugă a unuia dintre parteneri într-o activitate, tocmai pentru că el vrea să evadeze din starea în care este și fuge prin activități, prin aceste activități pe care le spui tu. Dacă mai implică acum și anumite aspecte financiare,
Bineînțeles că trebuie discutate și cu partenerul, pentru că nu poți să iei o decizie atunci când implică situația financiară a familiei, să iau doar anumite decizii, pentru că eu cred că pasiunea respectivă, nu știu, îmi face mie plăcere, adică vorbim doar de plăcere. Dacă este ceva pe partea de investiție, ok, putem să ne asumăm anumite riscuri. Dar referitor la ce spui tu, este o evadare, adică excesele. Întotdeauna vreau să fug de anumite lucruri pe care eu nu vreau să le trăiesc în relație, pe care nu vreau să le simt. Și practic fug și mă refugiez în alte activități. Auzi, Laurențiu, dar care este linia fină a acestui exces? Între iubirea poate profundă pentru artă, că pictezi, Da. și excesul de a te închide în, cum se numește locul ăla unde pictezi, în studioul de pictură și să investești 10.000 de euro în pensule, acuarele și... Limita în această situație, din perspectiva mea, trebuie discutată cu partenerul. Pentru că dacă este un hobby pe care tu îl activezi și îți place, înțeleg ca partener că îți place lucrul ăsta și vrei să-l faci. Dar dacă depășește sau deranjează sau afectează relația, deja acolo trebuie să ne punem niște întrebări până unde. Cam asta este limita. Adică vorbești de o limită a cuplului. Da, a cuplului. Okay. Vorbesc cu limita a cuplului pentru că tu, în momentul respectiv, tu nu mai ești singur. Ești într-o relație și trebuie să stabilești cu partenerul cât poate el să te susțină în hobby-ul tău. Pentru că dacă eu te susțin tot timpul în direcția aceasta, dar ne afectează relația pe termen lung, acolo ar trebui stabilit această limită fină de care spui tu. Până acolo, uite, putem să facem asta sau stabilim ca un contract, poți să spui. Stabiliți exact condițiile clare, un contract în care spui ce vrei, cum și vezi ce zice și celălalt. Pentru că nu mai suntem singuri, suntem într-o relație, așa cum ai spus, și trebuie să fim atenți și la nevoile partenerului. Mulțumesc, foarte util. Mai am o întrebare în această etapă a patra. Cum putem recunoaște când un partener începe să își regleze energia, să o numim așa, în afara relației? Cum ne dăm seama că un partener începe să încerce să-și aleagă reechilibrarea energiei în afara relației? Mai pe românește, când devine disponibil pentru altcineva. Pe cum ne dăm seama? În primul rând simțim lucrul ăsta. Primim semnale, adică toată lumea primește anumite semnale din punct de vedere fizic, emoțional, în mai multe zone din această sferă. Dar dacă vorbim din perspectiva energiilor, atunci când unul dintre parteneri se duce într-o altă direcție, este pentru că deja relația, ceva s-a întâmplat acolo. Din punct de vedere al comunicării, din punct de vedere al criticii, din multe, putem vorbi aici foarte multe aspecte, care pot fi cauzele pentru care celălalt caută, din punct de vedere energetic, într-o altă direcție altceva. Și să-ți dau un exemplu aici. Să spunem că femeia este predominantă în energie masculină. Da? Și cum poți să afli dacă femeia este predominantă în energie masculină? Pentru că, așa cum ți-am spus la început, fiecare avem și masculin și feminin în noi. Dar atunci când femeia este predominantă în energie masculină, o femeie are tendința să fie foarte directivă. Și o să spună ceva de genul, iubitule, du-te aruncă gunoiul, ia copiii de la școală, fă aia. Deci o să vezi foarte multă directivitate. Femeia, atunci când este într-o energie feminină, invită bărbatul spre acțiune. Și adică lasă ușa deschisă și lasă pe el să intre. Îți dau un exemplu cu gunoiul, ca să fiu mai clar. Că am văzut, te-am perceput așa că aveai nevoie de un exemplu. Dacă femeia spune, iubitele, du-te aruncă gunoiul, e clar că zice ce să faci, cum să faci, da? Dar dacă intră în casă și spune,
Iubitule, simți un miros de așa, e un pic stricat sau simți și tu, cred că de la gunoi. Dar nu-ți mai spune nimic altceva. Ea îți face o invitație la acțiune prin care tu, dacă ești conștient ca bărbat, dacă ești echilibrat în energia ta, percepi mesajul și te duci la o acțiune. De exemplu, partenera mea îmi spunea de curând, îți dau un exemplu din viața mea personală, avem nevoie sau nu mai am nu știu ce cumpărături, dau un exemplu. Intuitiv să amestec poftă de înghețată. Hai să o luăm pe asta. Amestec poftă de înghețată, mi-aș mânca o înghețată, nu mi-a zis du-te, cumpără înghețată, am nevoie de înghețată, mi-a zis, a văzut o reclamă și a zis, ce aș mânca o înghețată. Dacă ești un bărbat echilibrat și vezi lucrurile acestea, tu acționezi în direcția asta. Adică te duci și cumperi înghețata. Adică îi cumperi, pregătești. E posibil un bărbat care nu este predominant în energie masculină să-i treacă pe lângă ureche. Și femeia atunci ce face? Îl mai face odată atent. Dacă el nu vede, e posibil să zică du-te, cumpără înghețată că mie mi-e poftă, adică chiar nu vezi, adică îți spun, ți-am zis-o pe ocolite, cum s-ar spune. Și referitor la întrebarea ta de ce alegem să plecăm într-o altă direcție, atunci când femeia este predominantă în energie masculină, dacă și bărbatul este în energie masculină și ea este în energie masculină, din punct de vedere al atracției, al intimității, nu te mai simți atrasă de persoana respectivă. Nu mai ai acea energia sexuală, energia atracției între voi începe să se risipească. Tu o vezi pe ea, poate sună dur, dar începi să o vezi ca pe o mamă. Poate că mama ta, când ai fost tu mic, nu vorbesc de cazul tău particular, vorbesc la modul general, a fost directivă cu tine și partenera ta acum preia modelul tocmai ca să fie tot în această direcție. Și tu nu te mai simți atras de ea. Și începi să cauți, apropo, când uităm de rolul de iubit-iubită, începi să cauți în altă parte pe altcineva sau altă femeie care întrupează sau această energie de care te simți atras. Sau la femei, în cazul celălalt, am întâlnit multe femei care spun al meu nu-i bun de nimic, nu face nimic, acolo stă toată ziua, nu face nimic. Pentru că ele preiau foarte mult. Și atunci când o femeie preia foarte mult din activitățile masculine, nefiind în energia lor, pentru că o femeie nu este creată din punct de vedere să stea foarte mult în această energie, apar și excese de kilograme. Se îngrașă. Când se îngrașă? Când se îngrașă, când o femeie este foarte mult în masculin. Am întâlnit femei care veneau să slăbească și ziceau eu mănânc foarte puțin, beau mult apă, mă îngraș și dacă iau o gură de apă sau așa. Și nu reușea să slăbească. Dar în același timp, dacă le întrebam cine se ocupă de cheltuieli în casă, cine plătește facturi, cine așa, eu fac tot. Eu mă ocup de așa, eu fac așa și zic și soțul ce face? Păi n-am încredere în el să las pe ea. Deci vorbim de control. Și dacă o femeie nu renunță la control și vrea acolo să controleze ea tot și să facă tot, nu-i dă frâu bărbatului să fie bărbat. Și practic din popor. Păi bun, dar dacă ea este într-un control, așa cum ai susținut, nu poate fi într-un control și cu câte calorii au... Nu, pentru că aici vorbim de energie. Cu cât ești mai mult în control, indiferent de cât ai vrea să duci pe umerii tăi, pentru că tu spui acele kilograme, nu zic că o faci conștient, îți spui acele kilograme ca să poți să duci, ca să ai forță, să ai energie. Pentru că tu, ca femeie, nu ești construită fizic, de asta noi bărbații suntem mai masivi, mai mari decât femeile. O femeie nu e construită să ducă atâtea greutăți, ea nu este proiectată să facă față stresului cum suntem noi bărbații. Dacă pui o femeie și un bărbat într-o situație similară, vei vedea că stresul este diferit la o femeie și la un bărbat. Un bărbat poate să iasă de acolo, a fost așa și așa, și o femeie a ieșit de acolo, amândoi finalizează task-ul. Nu zic asta.
dar modul în care ies este foarte diferit. Pentru că la femeie estrogenul, de exemplu, prelungește hormonul cortizonului, care este stimulat în timpul stresului. Da? Se produce foarte mult cortizon. Și la femeie, datorită estrogenului, ea îi prelungește această stare și resimte stresul mult mai intens decât este la un bărbat. Și ea, ca femeie, nu este proiectată, fizic vorbind, și al creierului, nu este proiectată să ducă sau să facă activitățile pe care noi bărbații le facem. De asta vedem și în exemplele acestea multe femei care zic, eu sunt puternică și independentă, pot să fac ce face un bărbat. Dar când le pui în fața faptului, nu fac față. Pentru că adevărata putere la o femeie este vulnerabilitatea. Este această energie în care este blândă, este plină de iubire. De acolo se hrănește ea. Dar dacă eu ca femeie sau o femeie vrea să fie foarte puternică și așa, normal că și ia kilograme în plus. Și e posibil bărbat, dacă este foarte multă energie feminină, să nu aibă nevoie și să fie el să mănânce de toate și să fie slab și ea să mănânce puțin și să fie mare. Și să spună, păi da, de unde? De ce se întâmplă asta? Asta e o concluzie la care tu ai ajuns? Este o concluzie pe care am întâlnit-o și mi-am format-o din interacțiunile cu multe cazuri și persoane care au venit în terapie. Ok. Dar nu e o certitudine, nu e o certitudine, nu că zic toți asta. oamenii slabi nu sunt, zic asta. bărbații slabi sunt în totalitate energie. Nu. Bun, am înțeles și îți mulțumesc. Vreau să te întreb cum putem construi o relație conștientă, unde energia și scenariul de viață devin surse de creștere și nu de limitare. Cum construim o relație conștientă? În primul rând cu noi. O relație conștientă, Mădălin, începe în relația noastră cu noi înșine. Începe prin iubirea de sine. Așa cum zicea și partenera mea în dățile trecute, noi ne-am rănit sau suntem răniți într-o relație de iubire și ne vindecăm tot într-o relație de iubire. Relația noastră cu părinții noștri este o relație de iubire, dar de acolo vin rănile noastre, predominant. Relația pe care noi o proiectăm în scenariile de viață, apropo, creează scenariul similar, nu zic că este așa, dar creează scenarii similare tocmai ca noi să vindecăm relația aceasta. Și vindecarea vine prin iubirea de sine, pentru că eu nu pot să-i cer celuilalt ceea ce eu nu mi ofer mie. Întotdeauna celălalt va proiecta sau va oglindi în realitatea mea aspectele pe care eu le mai am de rezolvat de la mine. Și o să-ți fac o metaforă, aici folosesc o metaforă ca o plantă carnivoră. Dacă eu îi ofer unei plante carnivore o picătură de sânge și o îi dau în fiecare zi cu câte o picătură, câte o picătură, câte o picătură, la un moment dat ea crește și mă va mânca pe mine cu totul. De ce? Pentru că nu pot să-i ofer din ceva, pentru că dacă ea nu are, adică persoana respectivă nu are suficient iubire de sine, oricât de mult i-aș da, nu ar fi suficient. Uh-huh. Oricât de multă apreciere, să zicem că ți-aș da sau ți-aș oferi eu ție, nu va fi niciodată suficient și îndeajuns dacă tu nu-ți oferi ție. Pentru că eu îți ofer, dar dacă tu nu-ți oferi ție, tu îmi vei cere în fiecare zi din ce în ce mai mult. Și nu va fi niciodată suficient de mult. Și o relație conștientă pleacă în primul rând la iubirea ta de sine. De acolo pleacă totul. Începi cu tine să-ți oferi tu, îți oferi timp, îți oferi iubire, îți oferi îmbrățișare, te vindești tu pe tine și vei atrage și vei proiecta o relație mai conștientă. O relație conștientă mai înseamnă și ascultare. Înseamnă comunicare asertivă. Te aud, sunt aici pentru tine. Înseamnă validare, înseamnă susținere. Înseamnă reciprocitate. Înseamnă echilibru, înseamnă ascultarea nevoilor celuilalt și ale tale. Să nu le pui mai presus pe tine sau pe el sau pe ea, să o ridici pe un piedestral. Înseamnă multe lucruri. Dar de asta ar însemna o relație conștientă. Începe prima dată cu tine. Mm-hmm. Și dacă ar fi să rezumăm într-un singur cuvânt, prezent ar fi acela? Prezent, da, pentru că în prezent noi avem puterea să facem orice schimbare. Din prezent putem schimba și trecutul și viitorul și putem vindeca
din prezent putem vindeca și schimba, reîncadra anumite evenimente din trecutul nostru care ne-au marcat experiența. De exemplu, o traumă pe care o am perceput-o și o percepem ca pe o traumă, o putem încadra, să ne ducem în trecut folosind anumite tehnici și schimbăm evenimentul. Nu-l alunăm, că nu poți să anulezi ceva ce s-a întâmplat, dar poți să-ți oferi sprijin sau să-ți oferi iubire, pentru că în acel moment poate că tu erai mic și nu avea cine să-ți ofere. Și faci o reîncadrare a acelui eveniment și în felul ăsta schimbi prezentul. Are multă logică și îți mulțumesc foarte mult pentru Cu cum ai multă ales iubire să explici. Aș avea câteva întrebări despre scenariile de viață. Cum influențează experiențele din copilărie modul în care alegem partenerii la maturitate? În câteva cuvinte. În câteva cuvinte. Dacă interacțiunea și, așa cum ți-am spus un pic mai devreme, acest triunghi, este doar un exemplu, un triunghiul dramei, sau să spunem dacă tu în copilărie ai experimentat umilința, tu vei atrage la nivel subconștient, pentru că subconștientul nostru manifestă în realitatea noastră experiențele la care noi am fost supuși în copilărie. Noi vom atrage prin subconștient aceleași experiențe din copilărie, tocmai ca să recreăm acel scenariu în care noi suntem familiarizați. Pentru că dacă noi ieșim dintr-un scenariu cu care nu suntem familiarizați, provoacă acea stare de anxietate. Știi foarte bine și tu, atunci când începi ceva nou, te duci într-o anumită direcție sau vrei să începi orice altceva, este o stare ușor de anxietate pentru că este de necunoscut. De asta sunt anumite situații în care unele femei, cu ghilimele de rigoare, sunt atrași de băieți răi. Nu pentru că se simt atrase în mod special într-un mod diferit, pentru că anumite elemente din acei bărbați este familiar, este cunoscut, le este cunoscut lor din ce au trăit și au experimentat în copilărie. Și dacă le aduci un bărbat care este asumat, care a avut o relație asertivă cu mama lui și este bun, vrea să-ți oferi iubire, vrea să fie alături de tine, e posibil tu să nu-l vezi, pentru că nu face parte din scenariul tău, nu este cunoscut și ți se pare plictisitor și îl respingi, zice, e neimportant. Și tu vei fi atrasă de băiatul rău, cu ghilimele de rigoare, tocmai ca să retrăiești din nou scenariul acela, pentru că acolo ești familiar. Ce este important atunci când vine procesul de vindecare a scenariului de viață, este important să dezvoltăm acel martor interior în care eu văd, ele rămân acolo, pentru că aceste rețele neuronale au rămas, sunt ca niște autostrăzi în care ele au fost construite an la rând în copilăria noastră și dacă au fost bătătorite sau asfaltate, metaforic vorbind, cu ghilimele de rigoare, în copilărie, îți dai seama că îți este provocator, hai să nu zic foarte greu, îți este provocator să schimbi și e nevoie să, atunci când faci o schimbare, orice schimbare în viață, e nevoie la început de timp, este nevoie de efort. E nevoie să fii conștient când faci efortul ăla. Pentru că noi, de exemplu, respirăm acum, dar o facem natural, adică este un reflex. Așa se întâmplă și cu aceste tipare. E natural să reacționezi în ceva cunoscut și când vrei să faci noi tipare sau să creezi alte legături sănătoase, presupune un efort. Presupune un efort și energie, tocmai pentru că tu construiești la nivel de creier noi sinapse. Și până acele sinapse se concretizează și devin noile autostrăzi din viața ta, vei atrage după aia și relații potrivite pentru... mașini care să meargă pe noile autostrăzi. Exact. Dar neurofeedback-ul te ajută să creezi noi autostrăzi? Da, sigur că da, neurofeedback-ul te ajută pentru că îți nivelează, cu ghilimele, dacă tot vorbim la metaforă, îți nivelează, să zic, drumul în această direcție și te ajută cu terapia personală, bineînțeles, să parcurgi mai ușor acest drum. Cum putem recunoaște dacă reacțiile noastre în cuplu sunt autentice sau doar o repetiție a unui scenariu din trecut? Reacțiile noastre sunt autentice atunci când le facem dintr-o alegere conștientă. Ok. Atunci când noi reacționăm involuntar în primele secunde și nu avem timp să discernem sau să ne observăm noi pe noi, acelea vin din scenariile de viață.
tot ce vine ca un automatism, fie că este o emoție, fie că este o furie, acela vine din scenariul de viață. Iar cum ne dăm seama cel mai ușor? Ne dăm seama, Mădălin, prin emoționalul nostru. Dacă reacționează emoționalul nostru, înseamnă că acolo este o rană emoțională, este un scenariu de viață pe care noi încă activăm în el. Și atunci când noi acționăm conștient, este o alegere. Și poți să reacționezi, indiferent cum vrei, dar atâta timp cât este o alegere. Dacă nu este implicat emoționalul, atunci este alegerea ta să faci într-o anumită direcție orice decizi tu. Apropo de ce ai spus mai devreme, dacă bărbatul intră în energie feminină și face sau preia anumite activități, da, dar atâta timp cât o face conștient și este o alegere, și nu din frica și de nu a din pierde... frică sau din alte motive sau fără să-și dea seama. Minunat. Cum crezi tu că influențează presiunea socială, căsătorie, copii, ce zice lumea, scenariile de viață ale unui cuplu? Societatea în sine influențează foarte mult relațiile. Pentru că odată noi când am crescut preluăm din credințele și valorile părinților și după aceea următoarea este societatea, să zic, următoarea noi în care noi ne desfășurăm activitatea este societatea și mediul în care trăim. Și automat preluăm din egregorul societății, mediul în care trăim, fie că suntem în România, fie că suntem în altă parte, preluăm acele credințe ale mediului, ale societății. Și bineînțeles că pot influența foarte mult, apropo de vorba aia, de ce spune lumea. Sau faci anumite lucruri sau nu faci anumite lucruri, tocmai pentru că ți este teamă de ce o să zică lumea. Și aici pot fi cazuri în care alegi să rămâi într-o relație sau să nu divorțezi, de teama de ce zice lumea, de presiunea lumii, sau duci crucea, cu ghilimele de rigoare, pentru că așa trebuie să fie. Adică sunt foarte multe lucruri și da, există o influență foarte mare și influențează societatea, credințele societății și așa influențează relația de cuplu. Uite, mai am 4 întrebări, să știi, numai că acestea sunt numite întrebări profunde pentru aha moments. Ok. E posibil ca 2 oameni să aibă o atracție puternică energetic, dar scenariile lor de viață să îi saboteze? Clar da. Clar da, bună întrebarea asta. Da, clar da. Uite, să-ți fac o confesiune. Și eu m-am aflat foarte mult în scenariul ăsta, în ceea ce spui tu. Eu cu partenera mea, o să fac o dezvăluire acum din viața mea personală, ne-am atras foarte mult din punct de vedere energetic, lăsând la o parte mai mult de atât ce este în spate. Dar scenariile de viață ne sabotau. Pentru că eu nu am crescut în totalitate într-un mediul asertiv și plin de iubire. Și am crescut într-un mediu în care atunci când nu primeam iubire sau când mă simțeam respins, îmi puneam o mască și fugeam. Mă apăram, că practic este un mecanism de supraviețuire. Partenera mea, la rândul ei, și ea a venit dintr-un mediu care avea rănile ei. Și oricât de multă iubire ne-am fi oferit noi, scenariile noastre de viață ne sabotau. Atât de mult ne sabotau încât repetam un ciclu când era bine, acel apogeu în care era bine, veneau scenariile de viață și ne sabotau și ne veneau, uite așa, era ca o buclă, în care în loc să fie echilibru, pe pace, iubire și asumare, vorbeau scenariile noastre de viață în care iubirea noastră ne ridica și eram pe culme și scenariile de viață ne autosabotau și nu puteam să funcționăm. Ceea ce ne-a și sabotat relația până nu am lucrat fiecare cu noi. Asta voiam să spun, că din ceea ce spui, eu am concluzionat că ați reușit să ajungeți la un echilibru, Da. motiv pentru care dacă tu alegi să îmi spui,
Spune-mi, te rog, cum ați reușit voi să reglați și să acceptați aceste scenarii de viață individuale încât să ajungeți la echilibrul de care avea nevoie cuplu? Da, îți mulțumesc pentru întrebare. Tot acest echilibru al relației este un proces. Nu poți să schimbi peste noapte ceva ce au fost clădiți în ani de zile, adică un scenariu care și mecanismele de apărare pe care fiecare dintre noi le-am format. În primul rând am vindecat și ne-am echilibrat prin conștientizare. Am conștientizat că fiecare dintre noi avem anumite aspecte care ne autosabotat relația. Și am început să lucrăm cu ele. Am început să nu mai arătăm cu degetul către celălalt, pentru că atunci când arăți cu degetul către celălalt și dai vina pe el, un deget este către el, dar 3 sunt către tine. Și de fapt tu vorbești despre tine, adică despre mine în cazul de față. Și am lucrat cu noi. Am început să ne oferim individual mai multă iubire, am început să ne oferim ceea ce ceream de la celălalt, ceea ce reproșeam celuilalt. Am început să-mi ofer nevoile mele înainte să-i cer partenerului meu. Dacă eu aveam nevoie, să zicem, de mai mult timp petrecut în doi, am început să-mi ofer eu timp mie, mai mult. Să nu mai fug prin viață, am început să-mi ofer timp mie. Și dacă ea avea mai mult nevoie de atenție și apreciere, a început ea să-și ofere ea aceste aprecieri. Și după aceea nu mai ai nevoie. E o plăcere când celălalt ești frumoasă, stă bine îmbrăcat, așa, te iubesc. Dar sunt ok și chiar dacă nu-mi spui tu, pentru că eu îmi spun și mă simt și nu am nevoie de la tine de asta. Așa este. Și da, primul pas este să conștientizezi faptul că ai nevoie de a rezolva acolo. În al doilea rând, de a dezvolta un martor interior, acel martor interior în care să observe și să fie acel observator a dinamicii, a ceea ce se întâmplă și să-ți oferi iubire. Iubire de sine, iubire pentru tine și de acolo, din iubire, îi oferi iubire și ușor, ușor se vindecă. Nu zic că este ușor, mai am provocări și acum, pentru că la mine, de exemplu, un capitol la care încă nu mă înstresc anumite aspecte este cel al comunicării. Și încă mai am provocări în această direcție, dar știu că acolo am de lucrat. Și o consider pe partenera mea o maestră care îmi arată de fapt ce eu încă mai am de rezolvat la mine. Chiar dacă unele aspecte sunt de finețe sau altele mai importante. Mă regăsesc în ceea ce spui și mulțumesc că ai spus lucrurile astea. Drag. Voiam să te întreb dacă voi ați apelat la ajutor, ghidare în procesul ăsta. Da. Și la cine? Nu mă refer la nume, ci la ce proceduri. Da, am înțeles. La ce proceduri? În primul rând, le-am încercat pe toate, Mădălina, zic sincer. Nu cred, chiar pe toate. Deci, nu știu ce ar mai putea fi, dar în momentul când noi ne-am dat seama că ne autosabotam, ne-am dat seama că aveam fiecare de lucrat cu noi anumite lucruri, am început să lucrăm fiecare, te cheamă, hai să zic sufletul, te cheamă esența ta divină, sinele tău divin, numește-o cum vrei tu, te îndrumă, să zic așa, pentru că partenera poate are anumite aspecte de rezolvat, care ea va fi ghidat într-o anumită direcție. Eu, la rândul meu, sau oricine, vorbim și de alte persoane, nu contează, dar hai să mă raportez la mine, eu, de exemplu, aveam să rezolv alte aspecte și eram îndrumat către altă direcție. Și am încercat prin terapie de cuplu. Am făcut și constelații familiale. Am făcut și terapie normală, psihoterapie, terapie energetice. Nu știu, am tabere, o grămadă. Deci o grămadă. Ideea este că unele au funcționat mai bine sau mai puțin, altele nu. De exemplu, am încercat și terapia de cuplu și nu am rezonat întotdeauna. Și asta ne-a dat prilejul, alături de partenera mea, să ne dăm seama
să-ți explic la ce mă refer. Am fost într-o terapie de cuplu cu partenera mea, cu cineva, și am simțit că terapeutul respectiv făcea alianță cu partenera mea. Și eu mă simțeam pus la zid, mă simțeam judecat. Și eu am zis, băi, ceva nu e ok aici. Pentru că un psihoterapeut ar fi trebuit să fie imparțial, adică să simt că nu ține cu nimeni. Exista posibilitatea ca el să fie imparțial, doar tu să percepi că... Nu, pentru că ea făcuse înainte terapie, făcuse și terapie cu persoana respectivă și Ok, am înțeles. atunci a existat acest. Și din acest motiv, eu alături de partenera mea, am creat în zona asta, noi facem terapie de cuplu în cuplu. Tocmai că atunci când clienții vin către noi facem terapie de cuplu în cuplu pentru ei, pentru că în felul ăsta nici ei să nu simtă că eu fac alianță cu el, nici ea că face că cu ea. Perspecia sau ceva. Exact, pentru că bărbatul în felul ăsta, că uite, reacționează și corpul meu, bărbatul nu se mai simte că, băi, e un bărbat care mă susține, că poate noi bărbații suntem, când vine vorba de terapie sau așa, avem anumite credințe. Dar când te duci ca și cuplu și întâlnești terapeuți care sunt în cuplu și fac terapie și sunt specializați pe partea asta, sunt mari șanse sau foarte mari șanse ca ei să fie mai ok. Și prin exemplul nostru, pentru că noi avem exemplul nostru care a mers în direcția asta, știm adică noi am avut problemele noastre și provocările noastre și putem să oferim o direcție și ce au ei nevoie, pentru că nu proiectăm asupra lor problemele noastre. Foarte, foarte frumos. Cu drag. Putem rescrie scenariile de viață pentru a construi o relație mai sănătoasă și dacă da, cum? Ăsta ar fi procesul prin vindecare? Da, ți-am răspuns un pic mai devreme, așa în mare. Da, putem să vindecăm scenariile de viață, în primul rând prin conștientizarea acestora. Conștientizarea reprezintă 50% din proces. După ce am conștientizat, e nevoie să acționăm în direcția asta, adică să vedem ce putem face. Și fiecare dintre noi vom primi ghidaj, vom fi îndrumați, vom găsi persoanele cu care noi rezonăm, tocmai ca să rezolve acele aspecte din viața noastră. Și de acolo nu ține decât să ne ținem de treabă, să facem prin repetiție anumite lucruri, pentru că nu se schimbă pe o zi pe alta. Nu este suficient doar că am conștientizat, am găsit persoana cu care am rezonat și mă limitez aici. Dacă nu acționez în direcția asta și nu îmi dezvolt cu tărie o disciplină în care, băi, eu vreau să-mi rezolv relația cu mine, eu vreau să-mi rezolv relația cu iubitul meu, cu soțul meu, cu soția mea, nu faci decât să faci doar un pas sau faci doar jumătate de proces, dar după aia te învârți, rămâi acolo, adică nu... Laurențiu, mai am o întrebare și anume, am nevoie de la tine de 3 răspunsuri total diferite, nu lungi, dar pe mine mă interesează să aflu ce se întâmplă, ce se află în spatele acestor răspunsuri, iar întrebarea este, dacă iubita ta vine mâine la tine și îți spune, Laurențiu, eu aș vrea să mă duc într-o vacanță singură, simt nevoia să fac asta, nu știu, o săptămână în Italia, nu contează. Vreau 3 răspunsuri de la tine, nu neapărat ale tale, diferite, și să aflăm ce se află în spatele acestor răspunsuri din punct de vedere al fricilor, traumelor, ale acelor persoane care... Ok. Am 2 răspunsuri, mi-a venit imediat. Stau să mă gândesc la al 3-lea, dar poate după ce le spun pe acestea 2, poate vine și al 3-lea răspuns. Prima variantă, asertivă, ideală, ar fi: bine, iubita mea, aud că este nevoia ta de a petrece timp cu tine, de a te reîncărca, de a te regăsi, de a medita, orice din zona asta. Sunt alături de tine. Dacă e să ai nevoie de ceva, știi, mă găsești oriunde, știi unde sunt, sună-mă oricând, sunt aici pentru tine. Și te încurajez. Energie masculină. Da, te încurajez, te susțin,
te iubesc, du-te și fă-ți că am încredere în tine. Fă-ți această plăcere. Al doilea răspuns ar fi, dar de ce să pleci tu fără mine? Dar nu mai bine mergi și eu cu tine? Dar mai bine nu te duci. Ok. Toate aceste scenarii care vine a doua parte vin din frică, vin din nesiguranță, vin din teama de a nu pierde persoana respectivă. Și aici sunt nenumărate situații pe care le putem enumera de ce pot să răspund în felul ăsta. Pentru că eu pot să zic da, să te susțin, sau să zic nu, pentru că mi-este frică. Pentru că dacă primul răspuns vine din iubire și din susținere, al doilea răspuns, indiferent ce este în spate, la bază va fi întotdeauna frica. Frica de a nu pierde, frica de necunoscut, frica de a nu rămâne singur, frica de... Totul are la bază frica. Ok, și la primul răspuns pe care tu l-ai dat, cu care rezonez, crezi că te face cumva să nu fii îndeajuns de prezent dacă nu stai să o întrebi mai mult? E ceva neregulă? Aș putea să îți fiu de ajutor? Adică ar fi necesar să înțelegi de ce a luat acea decizie, să-i fie alături, poate o poți ajuta în vreun sens, sau pur și simplu o accept? Cum o vezi la nivel de implicare, ca să înțelegi? Da, înțeleg ce spui. Dacă eu sunt un bărbat, deci vorbim din perspectiva unui bărbat echilibrat, un bărbat care sunt ok cu mine, nu am nevoie să-mi dea un răspuns. Pentru că dacă partenera mea vrea să-mi împărtășească motivele pentru care ea se duce, poate să-mi le împărtășească. Dacă nu dorește, este alegerea ei. Dacă eu caut să înțeleg pentru ce ea se duce, eu nu fac decât să înțeleg motivul pentru care ea se duce, pentru ce face alegerea asta, și vine tot dintr-o frică, pentru că este nevoia mea să înțeleg pentru care ea vrea să facă lucrul ăsta. Eu nu pot decât să o susțin. Atât. Dacă nici n-am nevoie să-mi zică de ce. Deci cauza nu mă interesează. Nu mă interesează cauza. Dacă ea vrea să-mi spună, este în regulă. Dacă nu vrea să-mi spună, este la fel în regulă. Pentru că noi bărbații avem de multe ori tendința să dăm soluții. Și femeile nu au nevoie de soluțiile noastre. Nu întotdeauna. Femeile au nevoie, poate uneori, să fie doar ascultate. Și noi când venim cu soluții, ele zic, știam ce avem de făcut, nu ai nevoie să-mi spui. Și trebuie doar să fim acolo pentru ele și să le conținem. Că până la urmă asta este unul din scopurile noastre din această realitate. Să le conținem, nu să le înțelegem. Pentru că așa e mai ușor. Îți mulțumesc foarte mult. Cu mult drag. Și eu îți mulțumesc. Pentru tot ce ai reușit să lași în acest podcast foarte interesant. Mi-a plăcut tare mult. Îți mulțumesc și eu pentru... Îmi dai voie, te rog, Sigur. ca în descriere să las link-uri către profile? Sigur că da. Sociale? Sigur. Ok. Cu acordul Alinei lăsăm și către cel din septembrie? Aveți ceva oficial online? Sau există undeva informații despre programul acela care începe în septembrie? Deci, ok, și avem un link către el? Minunat. Ok, îmi dați acordul să punem și un link către Sigur, Madalina, nu e nicio problemă. Alte întrebări mai ai? Doar ce m-am încălzit acum. Să știi că alte întrebări... Am intrat în flux, cum să răspune. Mă bucur că am reușit să fac asta. Momentan, alte întrebări nu am. Ok. Îți mulțumesc. Și eu îți mulțumesc, Madalina. Fiecare relație are propria energie și propriul scenariu de viață. Important este să știm ce alegem să păstrăm și ce alegem să rescriem. Aveți grijă de energia voastră și de iubirea pe care o construiți. Eu sunt Mădălin Dumitru și ne auzim la următorul podcast pentru suflete. Pe curând!
Podcast pentru suflete, eco fără timp, în care tăcerea devine un schimb, un fir nevăzut între oameni și stele. Să nu fim niciodată singuri.